Cred că e firesc pentru că se dau toate peste cap. Un 20 de grade, să zicem, dar 32 în niciun caz. Din cauza încălzirii globale, din cauza mașinilor, din cauza bioxidului de carbon. Helemaal anders, want we hebben opnieuw een weerrecord gebroken. Sinds de start van de metingen was een septembermaand nog nooit zo warm.